Noroc! Noroc! Hai, îmi mai povestești? Hai, tati, povestește. Povestește-ne, tati. Ia. Zi, măi, fabrică de bale. Aoleu, de ce somn ți? Hai, noroc! Sănătate, mama. Ce, tati, ți-e rece? Ți-e rece, pui? Ai tăcut? Nu ai tăcut. Tati, dar ție somn? Ție somn, tati? Ia zi. Ție somn? Tati? Ce mica. Ce iubită. E ruptă de somn. Ia zi. Zi, tati. Zi și tu, mama. Zi și tu. Ai Nu zis. tu, mama. Nu tu, Noro. Zi și tu, Noro, adică. Na, de ce să nu zici? Sara! Ce faci? Mai zici ceva? Ai, mai povestești un pic. Ai, mai spune și lui tati ceva. Burticel. Burticel. Bau, Sara! Ce faci acolo? Ce somn, mama! Pa, tati. Pa, tati.